Sofie, ia vino aici lângă bebe, mama. Sofie, ușor. Vino aici lângă bebe și vino, pupă-l pe bebe. Cum îl pupi tu pe bebe, Sofie? Îl pupi? Hai, pupă-l pe bebe. Sofie. Sofie. Pupă-l pe bebe. Așa-l pupi? Nu-l mai pupi odată? Bebe, ce faci, bebe? Bebe, Mati. Ai, nu rățel să crezi mare. Să crezi mare. Au? Și crezi mare, mama. Și sughiți într-una, sughiți. Sofie. Nu cu alea. Hai, bebe, râzi. Râzi așa, mămica, așa, iubitul meu.